Salut, eu sunt Sherry și dacă mai îmi cad odată camera de pe trepiedul ăsta stricat, o să mă cac în ea de viață. Lăsați un comentariu dacă ați căscat cu mine în același timp. Să trecem mai treabă. Astăzi m-am gândit că el nu. Cum ar fi lumea dacă lumea ar fi sinceră? O fac repetiție, băga mea. Cum ziceam, imaginați-vă lumea în care nimeni să nu aibă două fețe. Să spună tot ce gândesc, integral, fără prejudecăți și alte chestii de genul care predomină în lumea noastră, secolul 21, România 2014. Așa, să-i dăm drumul. Voi vă puteți imagina o lume, așa? O lume în care, să zicem, o rasă extraterestră te obligă să spui adevărul, chiar dacă nu te sau ceva de genul. Voi puteți să vă imaginați o lume în care, pur și simplu, să nu vă puteți minți iubita, prietenul, părinții, în special părinții, și așa mai departe. Vă vă dați seama cum ar fi? Voi vă puteți imagina o lume în care Mario să fie plecat la mare, iar eu să fiu nevoit să filmez cu jelul ăsta nenorocit de cameră căzut un picior de la trepied. Genial! Uite-te și tu! Căzut un picior de la trepied, frate. Așa, să-i dăm drumul. Minciună! Bă, auzi, parcă ai comentat tu la mine odată. Bă, dacă aș fi cu tău, aș pleca cu aia. Bă, de fapt, știi ceva? Ia, mă, hai să te văd că ai tupeu să dai mine. Hai să te văd că ai tupeu să te atingi de mine, bă, dobitocule. Am trei prieteni după coș și dacă îi chem, nu mai pleci de aici decât cu salvarea. Lasă-mă dreptul. Realitate. Bă, auzi, parcă ai comentat tu la mine odată. Bă, te rog, mă, la față. Minciună! Păi, de ce ai, mă? M-am văzut cu unul, bă. Și? Bă, deci tu ce bătaie i-am dat? Bă, sigur l-ai bătut tu? Bă, sigur, bă, nu mă crezi, bă, deci fii atent că fugease că ca fără de frică, bă. I-am dat ultimată. Realitate! Minciună. Discutăm acum cu domnul Tiberiu Miroșcoiu, care studiază femeile de mai bine de 20 de ani. Domnule Miroșcoiu, spuneți-ne, ce vreo femeie de la un bărbat? E bine, bineînțeles că o femeie cere de la un bărbat onestitate, sinceritate, bun simț, loialitate, afecțiune și bunătate, la fel ca orice altă ființă de pe acest pământ dat de bunul Dumnezeu. Vă mulțumim! Realitate! Discutăm acum cu domnul Tiberiu Miroșcoiu, care studiază femeile de mai bine de 20 de ani. Domnule Miroșcoiu, spuneți-ne, vă rugăm, ce vrea o femeie de la un bărbat? Bani! Doar atât? Eventual cu... Vă mulțumim. Minciună. Sherry e vloggerul meu preferat. Realitate. Sherry e vloggerul meu preferat. Cine e ăsta? Ah, stai, bă, să-ți explic. Deci, eu habar n-am cine e ăsta, bă. Eu cred că pe clipul ei să-i dau dislike, pentru că eu, decât cu Sherry râs, la restul le dau dislike. Cine dracu e ăsta? Minciună! Bă, auzi, mai ești cu tipa aia? No, bă. Păi, s-a despărțit de tine, nu? No, bă. Nu? Eu m-am despărțit de ea, bă. Zic eu că așa e. Realitate, no? Ai, o bună pisi, ce faci? Ce? Cum adică vrei să ne despărțim? Tu glumești, nu? Poate că am fost un porc cu tine câteodată și te-am rănit sentimentele. Dar să știi că te iubesc, nu pleca. Te rog frumos. Nu, nu pleca. Nu. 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 Închisă. Menționă. E un evi puiu, mami! De la școală, de unde ai vrea să vin? Omul cu valoare îl vezi dintr-un milion. Omul cu valoare se vede din avion. Se vede, se vede de la depărtare. Are valoare de-aia mare, mare, mare. Bă, bă, nu te mint. Alo? Bă, ești pe afară? Bă, bă, chiar mă simt extrem de rău, frate, nu știu ce cu mine azi, pe bune. Da, ok, simți legit, bine. Ha, ne vedem. Nu știu să fugă.
Alo, bă, bă, ești pe afară? Bă, cu ce te-o privit tu, frate, amins, mă, să ieși pe afară? Bă, de ce să mai ies cu tine? Ai fost chiar nesimțit, jur, și plus că m-ai și dat-o ea la mine pe care te faci că ai uitat-o, frate, ești chiar nesimțit. Nu o să te faci așa, bă, știi ceva? Te-mi Da, ce vreau să pe fumatul, lăsați un punct unul de ex, să dați un share pe Facebook, pentru că chiar mă ajută foarte, foarte mult, dar încă n-ați făcut-o. Să vă abonați, eu m-am dus, mi-am murit trepiedul, deci practic am filmez de mână. Noi ne vedem data viitoare, pa!